Vreți să scutoase stres? Uitați-vă la Stres Suprem! La revedere! Salut și bine ați venit la episodul 3. Bun, deci acum să trecem foarte scurt la subiect. Adică, bine, nu vreau să fac o crimă, dar ați mai văzut voi pisicile astea? Nu, dăm în judecată că le-am pus iarăși. De fapt, nu mă dau în judecată. Te rog. Mă rog, deci uitați-vă voi acolo și ne vedem imediat. Pa! Na, a fost fain, nu? Bun. Și acum, voi că sunteți răciți, profesor, pe cine aveți la sport, nu vă trimitem vestia să stați cu minți și voi când vreți să intrați, vedeți asta. Deci da, e puțin cam ciudat. Iar apoi, după ce pleacă copiii, când uiți pe jos, vezi doar din astea. Și poate vă întrebați ce cu copiilor ăla de pe jos. E bine, a fost maltratat în valul ăla de copii. Bun, și acum o să încheiem cu mine și cu salutul meu șmecher. Deci, mă rog, pa! Frate, am stricat tot. Salut și... Pe voi când vă trimite profesoara... Tu când faci sport, nu faci sport? Adică și ești răcit și faci sport și nu mai faci și...
Eu vara nu dorm, decât dacă îmi dai somnifere. Și cum nu iau pastile, camarero, dă-mi o bere. Beau în cinstea soarelui că mi-a fost dor de el, și el bea în cinstea mea fiindcă o arde la fel. Am hibernat ca ursul toată iarna, mudrei ședința la Constanța, în sfârșit a venit vara.